Salutare și bine am găsit la un episod din Minecraft Moda Vitopia sezonul 5. Și de ce vă întrebați că e sezonul 5? Păi cu băieții pe Discord am vorbit destul de bine că sezonul 5 să nu fie filmat. Și de aia am decis să fie așa. Oricum vă întrebați ce să fac pentru că nu mergea microfonul. Era stricat, nu știu, făcea figuri destule și nu mergea. Și acum mi-a reparat microfonul tot bine, pot să fac ce vreau. Deodată cred că o să mai dau pe, cum spun eu, o să mai opresc o leacă video. În fine, uite, am găsit un Wiston. Așa, avem și un pat primit de la oile astea nesimțite. Am găsit o mini. Păi ce ziceți, să-mi fac armoritor sau de piatră sau de emerald, tot ametist. Ametistul e greu de găsit, emeraldul nici pe atât trebuie să găsim astea structuri sau dungeon-uri. Lăsați un pic să prind ploaia, chiar dacă, full survival, da? Dacă e full survival nu zic nimeni că n-am voie să dau time de sau să dau voie de clear, adică nu e o regulă, important. Nu, băieți, nu voi și eu un pic, nu? Chiar m-a dus în mine. Și vrei să vă arăt o chestie foarte... Uitați. Night Vision. Infinit. Mă întrebați cum, păi, dacă intri pe hartă o primești. Deci, o să vă prindeți un pic modpack-ul și poate o să vă dau vouă modpack-ul ăsta. Modpack-ul se numește... așa, stai un pic să mă uit la modpack. Modpack-ul se numește Survive Minecraft Modpack. Survive Minecraft Modpack. Voi să-l puteți căuta, dar nu o să-l găsiți, vă garantez. Că nu o să-l veți găsi, nu-l veți găsi, pentru că nu aveți șanse să-l găsiți. Trebuie cu aplicație, de pe Google l-am descărcat fără nicio aplicație, dar voi dacă o să-l căutați nu o să-l găsiți, pentru că de la un site, fiecare site, behemotul ăsta. Dar o să postăm și o serie cu monștri. Nu uite să uită la bucăți. Nu știu, trebuie să găsim un spațiu unde să ne facem casa. Din păcate sunt mai interesant să vedem cine e online. Din păcate n-a trebuit să vă arăt și voi, să vedeți cât pe prietenii mei. Nu a zis nimeni să-mi... Da, Valen. Oricum, nu așa de care i-am prieteni, nu au, cum spune, versiunea necesară. Păi și unii dintre care nu știu Minecraft, băieții ăștia Robloxeni, care aleg Roblox în locul Minecraft, nu știu, nu știu cum mă spus că avem o serie Evocraft, dar și băiatul spus, cum să instalez și eu Evocraft și era pe Minecraft, spus, băiat, e pe Minecraft. Păi știu că ăsta așa de-am întrebat, de ce am limba asta, păi eu sunt din Moldova, boss. Moldova video. În fine. Vedeți ce aia. Aici trebuie să asta ca băstonul ăsta, nu? Uitați un pic pe ce șmecher. Nimic, dar să-i facem armură de cobblestone. Uite și mod interesant. Uitați ce face modul ăsta. Uitați un pic. Modul itemelor. Interesant, mă, vedeți? Se unesc itemele, adică eu dacă am nevoie, nu mai am nevoie, adică dacă stau așa câțiva metri și mă enervez, nu mă enervez, așteptăm un pic și se unesc toate itemele. Așa, o să am nevoie cam de 21. Mă enervează rămas, să vedem cum eu nu plac astea din lemn, o să las. Că nu mă ajută cu nimic. Cam 21. 23. Hai să plecăm sus. Și să ne facem full. Ăsta fier. E piatră. Și nu. Și eu cred că o să fie mai scurt pentru că știu că nu facem vizionări destule. În ultimul timp am pierdut un abonat și nu mai facem abonat. Deci nu mai să mai să de abonat.
O să facem într-o zi, să facem o zi de avans ca înainte, pe vreme, pentru că mi-am pierdut contul. Nu știam cum să mi-l fac, aveam nevoie de ajutor. Uite, avem șarpărizări. Nu știu, atunci eram prea deștept. Armură de... Ăsta Etron. Nu știu, cred că e Etron, nu? Da, Etron. Și nesimțit echipul ăsta. Deci să-mi să-mi iau tot. Oh, la fix am dat hit-ul. Bă, dar sabia să nu-mi nevoie. Așa. Ăla asta. Suntem full cobblestone. Suntem full cobblestone. Hai să căutăm pe lumina aceea de unde era iron. Dar suntem oricum full iron. Nu avem nevoie de nimic. Acum o să avem nevoie de niște mâncare, cred. Că spațiul nostru o să fie un foarte mic. Dar nu știu, tu cred că nu vreau să țin așa de mult. Că n-am chef să stau mult pe el. Nici filmez, nu, parcă nu am chef. La mâncare nu mai dă din cauza modului ăsta cu flashback-urile astea. Adică, uite, dacă dau unde prostia asta, nu-mi place prostia asta, vreau carne direct. Nu sfârșit niște carne de pui. Deci mă enervează modul ăsta. Cred că o să văd cu modul ăsta, cum să fac, pentru că mă pic, să-mi pic amurul. Nu-mi place, nu știu. Nu-mi place mă pic, Survive Minecraft. Bă, un pic, esența asta, cu esența asta poți să faci ceva, dar uite, băgăruși. Dar un pic să, bă, dacă pot să-mi dau gift, cred că mai bine decât nu vă spune, trebuie să avem noi ceva. Câte masă give, Aaron, pe Brad 64. Hai să nu fim așa de lacom, 32. Ca să nu fim lacom, știi? Știi, să nu fim lacom ca bolâni, adică să fim lacom și ca să fim corecți. Asta e secretul, să nu fii lacomi, să nu fim lacomi. Dacă suntem lacomi, toți suntem lacomi. Că faceți familie de râs. Pentru că nu e corect. Că faceți o familie de râs, că bă, voi lăsați de lacomi și ca să nu mai contează. Dar ce? Eu postez Minecraft, nu dau eu sfaturi de viață. Așa, noi căutăm un sat ca să ne mutăm acolo. Dacă nu găsim, ne mutăm undeva, adică facem păpasuri. Facem câteva păpasuri. Bă, uitați un pic ce frumos e Minecraft-ul ăsta. Păcat că nu merge Viber în video, că am avut, voiam să filmez cu sezonul 4. Voiam să decid o chestie, să filmez și eu cu sezonul 4, dar am mai că ăsta tot pe sezonul 4. Dar, din păcate, mi-a șters Minecraft, că am zis, bă, nu am putut să-i dau actualizare. Și, bă, n-am putut să-i dau actualizare, știi? Și așa trebuia să-l șterg și îmi dispăreau modele. Aștept Minecraft, mi-a scărcat Minecraft 1.21.90. Bine frumos, mi-a descărcat ăsta. Cum să mi-a descărcat Minecraft, v-am zis că mi s-a descărcat să testez și Viber and Vision, nu știu, uite satul. Și am vrut să testez Viber and Vision. Visoară, Viber and Vision. Aici sunt minunile laminat. Puțin mai aici. Acum trec pe prăpastia asta. Cel puțin pe mine. Bă, când mi-a arătat, nu puteam să apese Viber în visual. M-am enervat și am știut Minecraft-ul. Mai eram supărat. Hai să rămân asta un pic, să vedem. Uite un pic. Și m-am enervat, m-am supărat tot. Am fost foarte supărat. Că bă, mai bine nu, bă, nu știu, am întrebat și cea GPT-ul, am trimis o poză, să le... Dar de ce să legate, mâncați așa?
Asta e un trader, e la unde e trader, dar nu vine nimic. Asta e de la care nu vine nimic puteros. Și are pozițiuni de invizibilitate, că se apropie un player, bagă invizibil. Și păi supărarea mea, adică ce să fac? Dacă nu merg, că au spus că nu, am întrebat și ChatGPT și au spus că dispozitivul meu nu este bun pentru acesta. Și ce zic? Obsidian. A spus că dispozitivul meu, nu este destul de puternic să țină. Minecraft, ba da, e puternic, bă, se mișcă prea repede. De-aia nu merge de-aia. Să-mi fac și un craft. Table of Fire, știi, băieți, și un pic de Sonics. Și vă explic eu tot parcursul ăsta. De ce să nu mă enervez? Am avut o serie fără, era un modpack destul de frumos, nu-mi plăcea. Hai să duci lor aici, uite, casca mea de aer. Casca mea de... E asta, cum o cheamă? Nu știu cum o cheamă. Casca mea de piatră, de cablu. Ce mi-am băcat la asta? Am vrut să fac eu o pickaxe și așa. Am spus un iron gum, dacă știu. Nu, că o să doar stăm de satul ăsta, nu? Dar ne bătăm în satul ăsta, nu las să fac de achievement. Totuși ne trebuie satul ăsta, ce puțin... Da, să-mi construi și o casă, dar putem acum avem și aici, să lăsăm în casă asta. Nu vreau să-mi fure ăștia. O să avem timp să-mi faci casă, vreau să fac aici un oraș mare, castele, poate mă ajută din... Uite, uite aici. Trebuie să fie... Spawn point, 16 minute. Că oricum nu țin mult, cred că o să ținem 12 minute. Și o să închid. Adică nu stau, că nu stau mult, dar nu stau mult. Acum am nimic. Asta Dumnezeu. Oricum cred că nu mai ține mult. Ui, trebuia un water bucket, dar nu avem, sper că nu trișăm. Ui, leu, că ți-aș gurița ta. Ai de viața mea. Uitați-o la gurița doi. Uitați-o la gurița doi. Iar o picioare. Nabeleau, nalabala. Să un pic să facem schemață. Păi eu am multe scheme, mereu foloseam schema asta, să nu spuneți schemață. Mamă, ce greu se încarcă, uite așa mă puteam să mă bag pe Facebook și easy, că, bă, putem spune cât vreți voi. Dar e greu tare Minecraft. Pe hard, băi, nebunește Minecraft. Cupru. Mă un pic cam lagă. Când intră în mine așa mereu. Cupru. Mă întrebați, bă, fi, de ce ăsta, mi-a spus direct cu mine. Bă, vitamin, ce faci tu? Bă, să fac arbori de cupru, sabii, tot pot de astea. Și tot să râdeți, bă, dar ce-ți trebuie, că n-ai ce faci, tu îți faci armură normală, de netherite. Bă, eu zic într-un fel. Nu. Pentru că simplu fapt că e greu tare să mă deranjeze pe mine. O, fantomelul ăsta. Bă, băieți, nu vă spărați, dar cred că o să fac un screenshot. Am făcut și un screenshot și eu. Ui, la fantoma zici că... Să mă un pic. Mamă, ce greu intru în meniu. Am dat keep inventory. Să acolo, să nu dai spre... Keep inventory. Aveam keep inventory. Dai seama? Acum putem sper tot. Am deja 2 zile în seria asta și mă omor ca prost. Bă, da, vreau să testez ceva, nu să faceți. Time set 3. Ziua 3. Și da, bă, băieți, cam acesta a fost episodul. Ne vedem la episodul următor, episodul 2. Sper că v-a plăcut episodul. Ne vedem data viitoare și bye bye. Și bye bye, auzi la mine.